Capitolul 14. Alte mărturii despre darurile și sfințenia părintelui Arsenie. Tatăl meu povestește că într-o duminică dimineața a pornit împreună cu încă cineva spre mănăstirea Sâmbăta de Sus cu bicicletele, însă drumul este lung și greu din satul său natal, Hârseni. Plecaseră și cam târziu de cum procedau de obicei și sperau să ajungă măcar la predică. Din satul Lisa, urcușul fiind și mai greu, aveau tendința de a renunța, însă simțeau un îndemn să se silească încă. Părintele terminase Sfânta Liturghie și le spusese oamenilor că o să mai întârzie cu predica, căci trebuie să mai ajungă cineva de pe drum. De-abia după ce au ajuns, a început predica. Bunica, care era de față la slujbă, s-a mirat mult când a văzut pe cine a așteptat părintele cu predica. Tot tatăl meu povestește că a fost de față când s-a întors de pe front un tânăr pe care îl spovedise părintele cu o lună înainte de a pleca și îi spusese să vină la împărtășit după o lună de la întoarcerea de pe front. Mărturisește că avea mantaua toată ciuruită de gloanțe și din buzunarul de la piept a scos un glonț pe care i l-a arătat părintelui și a spus că se oprise acolo. Părintele i-a răspuns: Dumnezeu nu se lasă împușcat de gloanțe. Povestește maica Adriana Șerb de la Schitul Cornet. Preotul care este acum la Drăgănescu, părintele Petcu Lucian, vorbea cu o fată din Voila, cu care era coleg de grupă la Facultatea de Fizică din București. Erau prieteni și ea era credincioasă, mergea la biserică, iar mama sa era unul din ucenicii părintelui Arsenie. Mergea la patriarhie cu prietena lui. Era foarte deștept. El a convins să meargă la părintele Arsenie. Când a intrat la părintele: Părinte, dintre noi doi nu știm care e mai bun. Întotdeauna cel care merge la biserică este mai bun decât cel care nu merge la biserică. După mai mulți ani s-au căsătorit cu binecuvântarea părintelui Daniil, pe care l-au avut ca duhovnic și care i-a îndemnat să se căsătorească. După ce s-au căsătorit, părintele Daniil i-a spus lui Lucian: Te duci și faci teologia. A doua zi era ultima zi de înscriere la teologie. S-a dus și s-a înscris la teologie și a terminat, apoi a făcut și masterul. S-a dus și s-a înscris. După aceea s-a preoțit ca preot misionar și s-a dus preot la Drăgănescu. Povestește Gheorghe Silea, de 45 de ani, din Sâmbăta de Sus. Părintele Arsenie în timpul războiului era căutat de foarte multă lume, fiind foamete și sărăcie. Mai trimiteam și noi la mănăstire câte o pâine de secară. Cei mai înstăriți aduceau pe lângă alimente și bani. Acești bani erau puși într-un vas, iar părintele Arsenie zicea numai către cei săraci să ia din vasul acela, ținându-l în mână. Le spunea să ia mai întâi cei de departe ca să aibă bani de drum și alimente. El nu punea mâna pe bani, zicând că sunt deșertăciunea deșertăciunii și spurcăciunea pământului. Era o țigancă lacomă care lua și de 3 ori bani din vas. A venit odată un om bătrân mai necăjit, a venit cu puțină făină și cu un pomelnic și bani. Și zice: Am adus și eu, părinte, să-mi faci mie o rugăciune. O, moșule, du făina acasă și banii și adu pomelnicul. În Brașov mi-a spus cineva că e o femeie care deschide cartea și de fiecare dată când am vrut să mă duc la ea s-a întâmplat câte ceva de nu m-am putut duce. Și părintele mi-a spus: Unde ai vrut să te duci? La o femeie care știe și spune să nu lași biserica pe femei și pe ghicituri și altele de felul acesta. La biserică să te duci. L-am căutat pe părintele la Drăgănescu cu o problemă mare și a zis părintele: Știu că aveți un necaz mare, dar nu trebuie să vă supărați. Știu că băiatul vostru este închis, să nu vă fie teamă. El nu are vină nici în valoare de 50 de bani. El a fost mult mai în urmă ca ceilalți. Doar un avocat din Pitești, singurul, la rugămintea mea, l-a susținut pe fiul nostru după puterea lui. Niciun avocat nu vrea. A fost un proces cu ușile închise. Popagică a fost președintele Congresului de Judecată, care l-a judecat și condamnat pe Ceaușescu la moarte. Atunci îi judeca pentru ani grei de pușcărie pe cei care erau împotriva lui Ceaușescu și apoi îl judecă și pe Ceaușescu. Unui om din Sâmbăta de Sus i-a spus părintele: Tu, când mori, o să fii anunțat. Și el zice: Dar cine mă anunță, părinte? Lasă că o să vezi atunci. După vreo 20 de ani a venit la mănăstire ca paznic și odată spune: Mă duc până la părintele că nu mă simt chiar bine, să mă ajute puțin. Și când s-a dus, părintele l-a recunoscut și a spus: Să te pregătești de o cale lungă. Dar el n-a întrebat ce fel de cale și când a venit acasă mi-a zis: N-o fi ăsta
Anunțul de care mi-a spus părintele? Peste 2 săptămâni a murit omul. Povestește diaconul Ieronim Coldea. Erau la mănăstire 2 oameni, Gheorghe și Gheorghe, cu același nume. Pe drum, unul din ei a aprins o țigară de la celălalt și părintele, când i-a întâlnit, le-a zis: Gheorghe a dat, Gheorghe a luat. Și au rămas oamenii așa mirați. Nu accepta patimile astea. Am avut o mătușă care era foarte bolnăvicioasă. A avut vreo 5 operații la stomac. Unchiul era un om cât un munte și a mers la părintele într-o zi și a zis: Părinte, am amarul ăsta de femeie, se mai face bine? Și părintele îi spune: Vezi tu, brazii aia din vârful muntelui, îi cad mai repede decât tufele astea care se ascund așa de vânt. Totdeauna vântul bate în brazi, nu în tufe. N-a durat mult și unchiul a paralizat. 3 ani a stat pe pat, apoi a murit și mătușa a trăit 80 și ceva de ani. Era numai o mână de femeie, foarte energică și foarte puternică și bineînțeles că îl pomenea mereu pe părintele Arsenie. Când predica odată acolo în pădure, a început să se facă de ploaie. Cum vine ploaia la munte, repede. Toată lumea a început să se miște pe acolo cu umbrelele. Părintele le-a spus: Puneți, măi, umbrelele, că nu plouă. Era furtună, dar acolo nu ploua. Părintele avea și puterea asta de la Dumnezeu să stăpânească natura. Tot la sâmbătă, într-o perioadă, părintele n-a vorbit, îmi spunea o vecină, deși slujea. Și-a luat un canon al tăcerii, nu știu ce s-a întâmplat. Când graiul i s-a deschis și și-a dat drumul, era în timpul prefacerii. Când a zis: luați, mâncați, a început să se cutremure mănăstirea, zidurile, de toată lumea s-a înfricoșat. La Drăgănescu venise cineva de la Târgu Mureș și plângea, iar părintele i-a zis: lasă-l pe bărbatul tău că e securist și te omoară. Taică-său a fost bețiv, bunul său a fost bețiv, ce vrei să știi mai mult, du-te și lasă-l repede că ăla te omoară. La fiecare îi spunea câte ceva și nici nu se uita la oameni, căci picta, iar biserica plină și spunea: cu tare, ieși afară, du-te mai fă copii sau du-te mai îmbracă copii sau du-te mai botează pentru că o să ajungi rău de tot. Nu era zi sau săptămână să nu fie trenul plin de făgărășeni, să nu fie biserica plină de făgărășeni. Am dus la părintele pe o doamnă de la Brașov. Nu a avut până atunci tangență cu Dumnezeu. Fiul ei, plecând pe munte în concediu cu niște străini din domeniul universitar, nu s-a mai întors. A fost omorât acolo în munte. Ajunge la părintele Arsenie, femeia aceasta a început să se facă cu ciubărul. Iar părintele îi zice: tu să nu mai faci cu ciubărul, că nu o să reziști la ce vezi acolo. Și într-adevăr ne-a destăinuit femeia ce a văzut acolo, cum l-au luat, cum l-au chinuit, cum l-au legat, cum l-au omorât. Părintele le-a spus unde să-l caute și exact acolo, după îndrumarea părintelui, după 6 luni de zile, au găsit rămășițe din cel decedat. Femeia aceea, din clipa aceea, împreună cu soțul, s-au apropiat în așa măsură de Dumnezeu încât pentru familie părintele Arsenie era un sfânt. Numai în părintele își găsea liniștea. Așa plângea biata femeie când am adus-o de la Prislop până la Făgăraș, pentru că își pierduse cel mai mare sprijin moral pe părintele Arsenie. Povestește preotul Ioan Ciungara din Copăcel. O femeie din familia noastră a mers la părintele și nu prea avea curaj să se apropie de el, să-i spună pentru ce a mers și a stat. A stat și dintr-o dată a zis părintele: hai, Tuleano, hai că tu ai necaz. A început să plângă și era frică să se ducă. Hai că sunt aici femei foarte păcătoase și mint, dar le-am spus eu adevărul. Și s-a dus acolo și a spus: părinte, uite, am băiatul ăla bolnav de... Iar părintele i-a răspuns: să știi că dacă mai trăiește până la 7 ani și nu moare, atunci să știi că mai trăiește în continuare. Trăiește până astăzi. Mi-a spus că erau odată la părintele niște femei din Lisa și aveau 2 băieți care au făcut lucruri murdare. 2 bătrâne s-au dus la mănăstire la Paști și ei fiind beți pe acolo, că e restaurant lângă mănăstire, și-au bătut joc de ele. Mamele n-au spus nimic la nimeni, dar părintele le-a spus: dar voi de ce nu ziceți de băieții voștri ce-au făcut? Ce-au avut cu femeile alea bătrâne care s-au dus cu ulcii ca să ia Paștile de la Sfânta Mănăstire? N-a mai zis niciuna nimic, au pus capul în pământ și au plâns. Odată a venit o femeie, Maria. Părintele i-a zis: tu, Marie, să nu mai faci vrăji. Cu vrăjile tale pe mulți ai vrăjit. Vezi cărarea aceea? Du-te pe ea și nu te mai opri. Și s-a dus, dar așa se ducea încât zicea că o duce cineva. Mie mi-a zis că o să mă duc la mănăstire, dar nu o să rezist. Și așa a fost. Am fost soră la mănăstirea Bistrițea. Povestește Beleaua Ileana din Recea. Regelui Mihai i-a spus că pentru nelegiuirile tatălui său va pierde coroana.
O femeie foarte frumoasă din Sibiu, numită Olimpia, din familie mare, a venit la mănăstire și a zis că nu mai pleacă de acolo, că în lume a făcut prea multe păcate. Era ca Maria Magdalena, nu-i scăpa niciun băiat frumos. De mai multe ori a vrut să se spovedească, dar părintele i-a zis să mai stea, că încă nu este timpul. Odată însă ea n-a mai rezistat de încărcătura păcatelor și s-a dus la spovedanie. 7 șerpi au ieșit din ea, zbiera Olimpia în mănăstire, iar părintele îi spunea: "De ce ai venit? Eu ți-am spus să mai stai." Și așa a fost curățită și mântuită. Apoi a trimis-o la mănăstire de maici, aici fiind de călugări. Știți cum a ajuns piatra aceea mare de la mănăstirea Sâmbăta? Un om din Calbor s-a dus la părintele ca să-l roage să facă niște slujbe pentru soția lui, care era la pat grav bolnavă. Dar când a ajuns, părintele i-a luat-o înainte și i-a spus: "Măi, omule, ia vino încoace. Te duci acasă și nevasta ta te va aștepta în portiță." "Păi e în pat, părinte, e în pat bolnavă." "Ascultă ce-ți spun eu. Ea te așteaptă în portiță. Tu ai o piatră mare în curte. Am nevoie de piatra asta. Pui boii la car și o pui în car. Dar cine o pune în car? Tu cu nevasta? Unul de un cap, unul de altul. Dar părinte are sute de chile. Măi, de ce nu vrei să înțelegi? Crezi în Dumnezeu? Puterea lui Dumnezeu te ajută." S-a dus acasă, a pus boii și a pus mâna pe piatră cu toată încrederea, au ridicat-o, au pus-o în car și au adus-o la Sâmbăta. Povestea o bătrânică că atunci când a murit mitropolitul Mladin, era bolnav, după chinuri mari, a venit multă lume la mănăstire, deoarece a fost foarte îndrăgit alături de părintele Serafim Popescu și părintele Arsenie. Înaltul Mladin spunea predici foarte frumoase despre Maica Domnului și venea multă lume să asculte. Când acesta a murit, părintele Arsenie era la Drăgănescu, controlat de securitate. Și bătrâna povestește că a luat o plasă cu mere și altele ca să dea de pomană. După înmormântare a văzut undeva mai la margine un bătrân mai amărât și i-a spus: "Uite, ia astea pentru sufletul lui Mladin." Omul i-a zis: "Mulțam," și a plecat cu tot cu plasă. Ea nu intenționa să-i dea și plasa, care era greu de găsit, era țesută din lână. Dar dacă omul nu i-a dat-o, i-a lăsat-o și nici nu l-a mai văzut pe acolo. După cam un an, femeia s-a dus la părintele Arsenie la Drăgănescu. După ce a spovedit-o, părintele a scos de sub scaunul traistă și i-a spus: "Ia-ți traista." Două maici, surori de la schitul Cornet, povesteau că erau nehotărâte dacă să intre sau nu în monahism. S-au dus la biserica Drăgănescu, dar acolo era un puhoi de lume. Stăteau și se gândeau ce ar putea face, căci peste o jumătate de oră pleca autobuzul și n-aveau cum ajunge la părintele Arsenie. În același timp, una din ele se gândea cum să-i pună întrebarea: "Părinte, ce să fac? Să mă căsătoresc sau să intru în monahism?" Stătea cu capul în jos gândindu-se cum să întrebe, când deodată a simțit un gând clar, lucid. Simțea că nu-i gândul ei, căci ea nu gândea așa de clar și de lucid. Dacă vrei să fii monah, trebuie să duci și păcatele tale și ale neamului, ale neputincioșilor. Este o cruce grea, etc., etc. Știa că nu e gândul ei, era peste puterea ei de a gândi de atunci. Acel gând i-a mai venit încă o dată și atunci a ridicat capul și s-a uitat de departe la părintele Arsenie, care peste mulțime i-a zis: "Ei, ai înțeles? Acum du-te la autobuz." Părintele Arsenie știa gândurile oamenilor, îi citea ca pe o carte, povestește preotul Ciprian Negreanu. Spunea părintele Arsenie: "Creștinul adevărat este de tot timpul. În fiecare clipă trebuie să-L întruchipezi în propria ta persoană pe Iisus Hristos." Prin anii 1948 mă aflam la mănăstirea de la Sâmbăta de Sus și munceam în cadrul mănăstirii la bucătărie și în alte locuri. În acea perioadă la mănăstire era Sfântul Părinte Arsenie, care era asaltat de mult popor ce venea din toate părțile țării. Alături de el erau adesea doi oameni de încredere ce făceau ordine, căci era multă lume pentru binecuvântare, iar părintele era de multe ori obosit, deoarece muncea foarte mult și fizic, scoțând pietre din râu. Mănăstirea atunci se reconstruia. Eu eram mai retrasă și nu îndrăzneam să-l abordez pe părintele, dându-mi seama de valoarea lui. În 1948 am mers și eu să-mi dea binecuvântare, căci urma să plec definitiv de aici. Atunci ne-a spus să ne ținem de biserică și să învățăm cele 4 evanghelii, să nu uităm pe lazarii de la poartă, să ne schimbăm viața și să devenim mai buni. Toate acestea ni le-a lăsat ca pe un testament. Despre mine a spus: "Pe tine nu te trimit la mănăstire, tu să stai să rabzi anii vieții aici în mănăstirea Sâmbăta, care e mănăstire de călugări." Povestește sora Aurica Tinca din Sfânta Mănăstire Sâmbăta. La câțiva ani după ce l-am cunoscut pe părintele, mama mea a paralizat rămânând imobilizată la pat.
Am fost nevoită să mă internez cu ea în spital. După externarea din spital, într-o dimineață, au sunat la poarta casei noastre 2 fete, spunând că sunt din București. Le-am pus mai multe întrebări pentru a putea să le cunosc mai bine, după care le-am poftit în casă și le-am întrebat de scopul vizitei lor, la care ele m-au întrebat dacă pot să rămână câteva zile pentru a-mi veni în ajutor la îngrijirea mamei. Surprinsă, le-am întrebat cine le-a trimis și de unde aveau adresa mea. Fetele s-au eschivat și nu au răspuns. Am acceptat să rămână câteva zile, dar în aceste zile am fost anunțată de la Râmnicu Vâlcea că tatăl meu a murit. Abia după anunțarea morții tatălui meu am realizat că au fost trimise de părintele Arsenie pentru a fi lângă mama, eu putând astfel să particip la înmormântarea tatălui meu. Una din fete este măicuță la Tismana, cealaltă locuiește în Turda. Un anume Gheorghe, care locuia în apropierea mănăstirii Brâncoveanu, a mers la un târg din Tălmaciu să cumpere purcei. În târg s-a întâlnit cu 2 călugări cu care se cunoștea și care l-au rugat pe Gheorghe să le ducă și purceii lor. După ce au cumpărat, au pornit la drum, dar înoptându-se s-au oprit în satul lui Gheorghe. Noaptea, Gheorghe cu soția lui și la cererea ei au schimbat purceii, considerând că purceii mănăstirii sunt mai frumoși. Dimineața și-au continuat drumul spre mănăstire. La intrarea spre stăreție dimineața la ora 5, în dreptul porții mari, au fost întâmpinați de părintele Arsenie, care i-a zis lui Gheorghe: „Ce făcuși, mă? Astă noapte schimbași purceii?” După toate astea, Gheorghe a suferit o cădere psihică, petrecându-și restul anilor mai mult pe la mănăstirea Frăsinei. De câte ori mergeam la Drăgănescu, întâlneam o credincioasă, Mariana Dodi, din București, care pregătea pliculețe cu mir și le împărțea la credincioși. La această femeie, părintele îi spunea mereu că ea are să scape din toate. Acest lucru s-a adeverit și cu ocazia cutremurului din 1977. Locuind la un bloc cu 9 etaje foarte vechi, împreună cu o femeie care urma să nască și pe care o găzduia, în timpul cutremurului au intrat sub tocul ușii, așa cum se obișnuiește în asemenea situații. Instalațiile fiind foarte vechi, blocul a explodat, aruncându-le pe amândouă în mijlocul străzii, scăpând astfel cu viață, în timp ce restul locatarilor au murit. S-a scris chiar o carte la București care este intitulată Mariana Dodi.